Azi am pentru voi o rețetă ușoară și rapidă, în cel mult o oră este gata. Este asemănătoare cu pizza, însă ingredientele sunt un pic diferite și modul de pregătire la fel. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta. Începem cu pregătirea aluatului și pentru acesta avem nevoie de o cană îndesată de făină sau 250 de grame pe care o vom cerne într-un castron mai mare. Peste ea adăugăm un sfert de linguriță de sare, o încorporăm foarte bine, după care adăugăm și jumătate de linguriță de drojdie uscată sau aproximativ 3 grame, pe care o încorporăm de asemenea cu făina. Facem apoi o gropiță într-o parte a bolului, pentru că aici vom adăuga 3 linguri de ulei și de asemenea 3 sferturi de pahar de apă călduță. Apa nu trebuie să fie foarte fierbinte. Opțional, dacă vă place, se poate adăuga și jumătate de linguriță de oregano uscat. Amestecăm cu o furculiță pentru a încorpora făina cu partea lichidă, iar în momentul în care aluatul începe să devină mai gros, dăm deoparte furculița și continuăm frământatul cu mâna până când încorporăm toată făina. Aluatul obținut nu trebuie să fie foarte vârtos. Dacă vedeți că este ușor moale și v-a mai rămas făină în castron, nu insistați să o încorporați pentru că acesta va deveni foarte tare. Acoperim bolul cu folie alimentară și lăsăm la odihnă 20 de minute. Timp în care ne ocupăm de ingredientele pentru umplutură. Avem nevoie de jumătate de piept de pui sau aproximativ 300 de grame, pe care îl tăiem prima dată în fâșii și apoi în cubulețe, exact așa cum vedeți pe imagine. Punem o tigaie la foc în care adăugăm 2 linguri de ulei, îl lăsăm să se încingă foarte bine, după care adăugăm pieptul de pui. Îl vom găti aproximativ 5 minute, din când în când amestecăm cu lingura pentru ca el să se facă foarte bine pe toate părțile. Mai avem nevoie și de jumătate de ardei roșu, jumătate ardei verde, un morcov, puțin praz și 2 căței de usturoi. Dacă nu aveți praz, puteți să folosiți jumătate de ceapă. Tocăm legumele mărunt, în cubulețe ardeiul, atât cel roșu cât și cel verde, iar apoi morcovul îl tăiem așa pe lungime în fâșii, după care îl tocăm și pe el tot așa în cubulețe. Facem același lucru și cu prazul și usturoiul, le vom toca mărunt. Apoi le vom adăuga peste pieptul de pui în tigaie, toate deodată. Adăugăm și un praf de sare, cam un sfert de linguriță, punem și puțin piper măcinat, încorporăm condimentele, după care lăsăm să se gătească totul încă 5 minute la foc moderat. Din când în când amestecăm pentru ca și legumele să se călească foarte bine. Avem nevoie și de o formă aptă pentru cuptor. Eu am folosit o tigaie cu un mâner din acesta dezmontabil. Ungem foarte bine recipientul la interior cu unt. Dacă nu aveți unt, puteți să folosiți ulei și după aceea să tapetați cu puțină făină. Între timp s-au terminat de călit și legumele împreună cu pieptul de pui, așa că putem opri focul și le lăsăm să se răcească. După 20 de minute, scoatem aluatul din bol, înainte presărăm puțină făină pe blatul de lucru, după care îl vom frământa foarte puțin, doar atât cât să îi dăm o formă de bilă. După cum vedeți, aluatul nu este deloc lipicios, însă dacă este nevoie, puteți să mai presărați din când în când puțină făină, în timp ce îl întindeți. Îl aplatizăm ușor cu mâna pentru a-i da o formă cât de cât rotundă, iar la nevoie puteți să vă ajutați și de un sucitor pentru a-l întinde într-o foaie subțire. Așezăm după aceea foaia de aluat în interiorul tăvii și cu vârfurile degetelor începem să întindem foarte bine aluatul și să îl ridicăm și pe pereții vasului. Exact așa cum vedeți că fac eu pe imagine. Înțepăm din loc în loc cu o furculiță aluatul, după care îl punem la cuptor pentru 10 minute la 200 de grade Celsius, căldură de sus și de jos. Mai avem nevoie de 3 ouă, peste care adăugăm un praf de sare, puțin piper măcinat. Le vom bate cu o furculiță doar atât cât să le omogenizăm. După care vom adăuga și 2 linguri cu vârf de cremă de brânză. Dacă nu aveți, puteți să folosiți o smântână mai groasă. Continuăm să batem și să aplatizăm crema de brânză cu furculița până când aceasta este încorporată foarte bine cu ouăle. Apoi, opțional, puteți să adăugați câteva frunze de ceapă verde tocate mărunt. Eu am folosit frunze de arpagic verde. Apoi adăugăm în această compoziție o mână foarte bună de frunze de spanac. Dacă frunzele de spanac sunt foarte mari, puteți să le mai tocați încă puțin cu cuțitul. După ce le-am încorporat și pe acestea în compoziție, scoatem forma de la cuptor, cea în care am copt pe jumătate aluatul. După cum vedeți, el deja s-a umflat puțin. Acum putem să adăugăm umplutura de legume și piept de pui, o distribuim bine pe toată suprafața.
Pe deasupra adăugăm și compoziția cu ouă și spanac. Iar la final acoperim totul cu un strat generos de cașcaval ras, după care vom pune această mâncărică la cuptor la 200 de grade Celsius, căldură de sus și de jos, pentru 25 de minute sau până când totul se vede rumen la suprafață. După ce am scos mâncărica de la cuptor, trecem un cuțit pe marginile blatului pentru a ne asigura că acesta este dezlipit de recipient, iar apoi introducem o spatulă și o scoatem foarte ușor din recipient pe un tocător sau pe un platou. O lăsăm să se răcească 5 minute înainte de a o felia, după care o putem servi. Uitați cât de bine arată și la interior și trebuie să vă spun că are un gust extraordinar de plăcut. Încercați și voi rețeta pentru că cu siguranță vă va încânta. Și cel mai important este că la acest fel de mâncare nu avem nevoie de pâine, deoarece ea vine deja încorporată în rețetă. Dragilor, dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri pentru că întotdeauna cuiva îi poate fi de folos. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!